Punica de Barbu Ștefănescu de la Vrancea O văd ca prin O văd limpede, așa cum era. Înaltă, uscățivă, cu părul alb și creț, cu ochii căprui, cu gura strânsă și cu buza de sus crestată în dinți de pieptene de la nas în jos. Cum deschidea poarta, îi săream înainte. Ea băga pinișor mâna în sân și îmi zicea. Ghici! Alune! Nu! Stafide! Nu! Năut! Nu! Turtă dulce! Nu! Până nu ghiceam, scotea mâna din sân și întotdeauna sânul ei era plin. Îi săruta mâna. Ea îmi dădea părul în sus și mă săruta pe frunte. Ne duceam la umbra dudului din fundul grădinii. Ea își înfigea furca cu caierul de in îmbrău și începea să tragă și să răsucească un fir lung și subțire. Eu mă culcam pe spate și lăsam alene capul în poala ei. Fusul îmi sfărăia pe la urechi. Mă uitam la cer, printre frunzele dudului. De sus mi se părea că se scutură o ploaie albastră. Ei, ce mai vrei?" îmi zicea bunica. Surăsul ei mă gădila în creștetul capului. Să spui..." Și niciodată nu isprăvea pasmul. Glasul ei dulce mă legăna. Genele mi se prindeau și adormeam. Uneori tresăream și o întrebam câte ceva. Ea începea să spuie și o visam înainte. A fost odată un împărat mare, mare, cât de mare, mare de tot. Și își iubea împărăteasa ca ochii din cap. Dar copii nu avea și îi părea rău, îi părea rău că nu avea copii. Bunico, e rău să nu ai copii? Firește că e rău. Casa omului fără copii e o casă pustie. Bunico, dar eu nu am copii și nu-mi pare rău. Ea lăsa fusul, rădea, îmi desfăcea părul cărlionțat în două și mă săruta în creștetul capului. Câte o frunză se desprindea din ramuri și cădea legânându-se. Eu mă luam cu ochii după ea și ziceam, spune bunico, spune. Și așa îi părea grozav de rău că nu avea copii și nu mai putea de părere de rău că nu avea copii. Într-o zi veni la el un moș bătrân, bătrân, că barba pe jos de bătrân ce era și de cocoșat ce era. Și era mic, mic de tot. Cât era de mic? Poate să fi fost așa, cam ca tine. Va să zic că nu era mic, mic de tot. Era mic, dar nu așa mic de tot. Și cum veni, îi zise, Măria ta, ai doi meri în grădină, unul lângă altul, că nu știi care sunt ramurile unuia și care sunt ale altuia. Și când înfloresc, nu știi care sunt florile unuia și care sunt ale altuia. Și ăștii doi meri înfrunzesc, înfloresc, se scutură, dar mere nu fac. Măria ta, să știi că atunci când ori lega rodăști doi meri, sa o să rămâie grea și o să nască un cucon cu totul și cu totul de aur. Piticul se duse și împăratul alergă în grădină și căută, căută peste tot locul, până dete peste îi doi meri. Merii se scuturaseră de flori, că sub ei parcă ninsese, dar rod nu legaseră. De ce nu legau rod bunico? Apoi știu eu, Dumnezeu știe. Era așa de cald, așa de bine în poala bunicii. O adiere încetinică îmi răcorea fruntea. Nore albi, alunecând pe cerul albastru, mă amețeau. Închidea ochii. Ea spunea, spunea înainte, mulgând repede și ușurel firul lung din caierul de in. Și se gândi împăratul ce să facă ca să dreagă cu merii să facă mere. Unii îl sfătuiau ca să-i ude mereu. Și i-au dat mereu. Alții ziceau să le dea mai mult soare, și împăratul a tăiat toți pomii de jur împrejur. Și merii înfloreau în fiecare săptămână și se scuturau și rod nu legau. Într-o zi veni la împărat o babă, bătrână, bătrână și zbărcită, ca mine de zbărcită, Și mică, mică, ca tine de mică, ca moșu de mică, da. Cam mușul de mică. Atunci nu era mică de tot. Așa mică de tot nu era. Și zise împăratului: Măria ta, până nu-i mulge un ulcior de lapte de la zâna florilor, ce doarme dincolo de valea plângerii, într-o câmpie de mușețel, și nu-i uda merii cu laptele ei. Meri nu vor lega rod. Dar să te păzești, măriata. Când dată ce tor simți florile, încep să se miște, să se bată și multe se apleacă pe obrajii ei și ea se deșteaptă că doarme mai ușor ca o pasăre. Și vai de cel ce l-o vedea că îl preface după cum o rapucau otoanele în buriană pucioasă ori în floarea mirositoare, dar de acolo nu se mai mișcă. Dar ce ai adormit flăcăul mamei? Tre' A, nu, nu, știu unde ai rămas, la zâna florilor. Auzisem prin vis. Plapele îmi cădeau încărcate de lene, de somn, de mulțumire. Și mă simțeam ușor, ca un fulg plutind pe o apă care curgea încet, în cetinel, în Și bunica spunea, spunea înainte și fusul sfâr sfâr pe la urechi, ca un bondar, ca acele cântece din burienile în care adormisem de atâtea ori. Și împăratul l-a încălecat pe calul cel mai bun, cel mai bun. Îngănam eu de frică să nu mă fure somnul. și au luat-o de sagă cu merinde și a plecat. Și a plecat. Și s-a dus, s-a dus, s-a dus. S-a dus, s-a dus. Până a dat de o pădure mare și întunecoasă. Întunecoasă. De nu se vedea prin ea. Și acolo și-a legat calul de un stejar bătrân și-a pus de sagele căpătâi și-a închis ochii ca să se odihnească. Și pasămite pădurea cânta și vorbea că era fermecată. Și cum îi aducea șoapte de departe, de pe unde ea era ca un fum, împăratul a dormit. Și dormi, și dormi. Când m-am deșteptat, bunica îi sprevise caierul. Dar basmul? Cu capul în poala bunicii, niciodată n-am putut asculta un basm întreg. Avea o poală fermecată și un glas și un fus care mă furau pe nesimțite și adormeam fericit sub privirile și zâmbetul ei.